safe now you're here in my arms. I think that you should know that together we belong. You are not worth all the time. I can quite get erased. Go, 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 go. But I was born on the planet. I'm safe now you're here in my arms. I think that you should know that together we belong. You are not worth all the time. I can quite get erased. Go, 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 go. Boy, I was born on the glitters. I'm sorry when I missed your name. Be your star tonight. You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side. Have me by your side when the sun sets. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high. Be your star tonight. You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side. Have me by your side when the sun sets. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high. Left
mă bun, deci să pica Ghost. Da. Eu Vino încoace, că trebuie la ceva foarte important. am deja aici. Ce? Vino încoace. Ok. Am auzit că aproape ziua ta și te dau și eu un mic gift. Oh! Ce poți să-mi dai tu mie? Ceva așa slab, tare. Sau... ce am eu. Stai pe clasie să mori. Bă, nu, ce ai tu mai ieftin așa? Am și Spider, ca faci valoarea, nu? Bă, tu ai toate fructele mele. În afară de T-Rex. Fii atent, da? Atent. Stai cam Blizzard. Îți dau Blizzard? Nu, mă, lasă așa, am zis că e cadou. Fructe așa mai slabe, Quake și Spider, fii atent. Ok, am Quake și Spider. Uite, iau Quake-ul. Mi-l vezi? Da. Dar nu văd cum nu dau reset, așa, reset. Am un Spider, da? Da. Spider. Mă zic, aha. Mi-l vezi în mânuță? Da. Foarte frumos. Așa, mult îmi dau reset iar, așa, reset. No way. Mai fac din adevărat mai este PvP cu Dog. No way. Așa. Și Quake. Thank you. Așa. Sigur? Sigur, mă, ce să fac cu dânsul? Nu mă joc. Da, Eu zic de pe amul. Eu zic de pe amul că nu mă joc cu Dog niciodată în viața vieților mele. de ce? Nu-ți place? E skill-ul. Eu nu știu ce joc cu Îți skill. dai seama ce trade-uri o să fac ăsta? Că e like... Am toată lumea vreau. Thank you. Am și Tiger, dar pe ăla nu dau. Vreau să-l mănânc eu să mă apuc de viitor. Că ai nou Deveni skill. bounty hunter pe canal să mor eu. Asta fac. Te dau spamez prima și te dau abilitate. Atât. Ba, auzi? Știi ce o să fac? Da. Ce? Am nevoie de un sfat. Ziceți. Deci, când o să fac, like, când o să fac eu V4, și, like, tot ce trebuie acolo, să rămân cu Da. Night to Full Awaken pentru PvP sau să folosesc portal? Că am un portal la mine în inventar. Habar n-am, sincer. Deci știi care e faza? Pe Light mai am nevoie de 2 abilități să dau Awaken și am like full mastery, doar că portal nici măcar n-am ăla să mă teleportez. Bă, nu Să dau la știu, mă, trade-uri sau să-l mănânc atunci când am tot pentru PvP? sincer, nu știu, mă, sau vrei să încerci PvP cu Dog. Cum ar fi? Mai bine pot să fac 2v2, man. Pot să fac 2v2. Bă, și eu pot. Mă ajută pufulete cu ce are pe acolo și gata, problemă rezolvată. Știi ce zic? Bă, te-ai și cu Dog. Nu ești de globosul, butut. Da, dacă vrei poți Da, să fii tu. Auzi, deci mai trebuie să facem acum like 4 raiduri până când, nu știu, stai puțin să văd câte fragmente costă. Mă caut pe Google. Eu până atunci mă duc la, cum se cheamă, Între la Gemini. Secret. Auzi, am o întrebare. Ai fructe în common? Uncommon? Adică Rocket, Smoke, Bomb, Da, alea. am. Atunci pot să iau eu primul cu un spike și să luăm cu un common, cu de-astea proaste? Da, mă, da, te jut eu, mă. Stai puțin să caut. Dacă tot cauți, am o rugăminte. Ce trebuie să fac pentru Angel V4? Ce? Pentru Angel V4. Pe mii de fragmente și 14.500 de fragmente în total ca să faci full awaken. Dar când e așa de mult? Mă rog, asta zic eu. The third ability Light Awakening cost 3000 de fragmente. Deci a treia. Stai, nu Încă a 3 patra, rame. nu a treia, bă, a patra. A patra. Păi da, Fratele. că ăsta îți dă Awaken și la Light Flight. Deși nu-mi place cu ăla, fiindcă mi se pare mai lent. Fii atent tu la minim. Deci ce vreau să zic. Patra costă... Bă, stai prost. Omul meu zice cât costă full awakening, doar că nu ce how much does the fourth ability cost. Bun, am ce zice. How much does the three ability cost? Tot îmi zice.
full weekend, bro, mă mai prost. Da, mă rog, lasă, cred că e 5.000. Deci putem să facem acum un ride de light și vedem noi cât costă, mă uit eu. Foarte bine, foarte bine. Așa, Iau eu cu spike-ul sau iei tu un microchip? ia un microchip. Fii antenă la mine. Ia-te ghinionul înainte. Îți dai seama că o să devin popular la un moment foarte bun. Ca puștul de TikTok. Vezi pe TikTok, Într-o zi știi? minunată. Și tu, fiindcă ești atât de drăguț cu mine acum, o să apar tu pe YouTube și o să fiu o celebritate. Michael Să Jackson. rămână, să rămână. Deja aștept să mă vadă toți copiii la școală, știi? Vine acolo la școală, Da. toată lumea. O, Redix-ul. Yeah, ready Da, tu! încântat de cunoștință Redix-ule. Mulțumesc. Da, să bag așa home. Trebuie să iau eu fructe. O Uite, fructe. e like, e de aici. Dar trebuie să ții fructul în mână, cred. Știu, că am făcut și o ride de Buda de viața mea. Ce să spun? Așa, nu Awakening ăsta, dar Take. Normale. Da, normal. Ice Flame, Light, Light, da? da. Ok. Da, thank you very much. Microchipe. Așa. Dar nu trebuie să înțeleg. Mers? Da. Bă, Deja dar aștept uite, să mă dacă ascult. arăt puțin abilitățile de la Garchimon, să vezi și tu ce faine vezi. Așa, las că am Dragotalon și vreau să fac Dragotalon 2. Ok. Nu vrei să ajungi să ieși și tu un sanguin ceva? Nu, asta am vânat tu? Rămâi cu Dragon Talon Company? Vreau eu Dragotalon 2. Cu Zot. Nu știu cum se face, dar vreau. Am văzut că abilități sunt faine. Cu Zot. Bine te zic cu Zot, nu? Nu știu, chiar nu știu. Ei, Uzot e ăla care deține grupul de Dragon Talon Company și grupul de Discord. E un admin al Blox frățului. Fighting style-ul lui este Dragon Talon, de asta. Nu vreau așa de șmechere. Cum mă bag, vreau să Și mie îmi place Dragon Talon, deși mi se pare mai fain ăsta Garchimon. Are poza frumoasă, are abilitățile foarte faine, dau mult damage. Ce te zic? Stai că am uitat că pot să dau și cu sabia, că mi-am resetat staturile. Ca să pot să dau combo, știi ce zic? Știu, fii atenă, genul naibicea meu. Știi că vreau să fac rost de culoarea legendară de Haki Pink. Pe cum se cheamă. Da. Pentru Și repeat. am un ghinion. Bă, am un ghinion. Am uitat să spun ce norocos am fost. Deci, când am primit Ghost Chalice, am primit tipul fulete Ghost Chalice. Când eu aveam... Bro, ăla e un bug? Există două Ghost Chalice-uri? Da, poți fi, să spuneți vreo 5 gold highlights-uri. Ăla e un bug? Nu cred, că și-i joc frumos. Bă, deci pentru cei care nu știu, fiindcă ieri n-am filmat, ieri am făcut așa. Deci, pardon, ieri am făcut Dog King. Deci, like, mi-a picat Ghost Chalice, da? I-am chemat pe Reddit-ul și pe Pupulete ca să intre să facem Dog King acolo, să mă ajute să omorâm NPC-urile, da? Da. Pupulete a zis că vine și el imediat să omoare și el un Elite Hunter. Eu picat Ghost Chalice. Iar eu aveam deja un Ghost Chalice. Scrieți în comentarii. Stai că nu puteți, că sunt dezactivate din cauza YouTube-ului, nu știu de ce. Dar dacă Oare puteți... de ce? Dar nu știu, habar n-am, pur și simplu sunt dezactivate. Nu-i vina mea. I don't know why. Bun, și tu. E ceva de genul... Voi? Mai cu I hate pink. Ce zic? Așa, următoarea insulă. Bun. Dacă puteți să scrieți în comentarii, ziceți dacă este un bug sau nu, că nu înțeleg. Eu știam că este doar un Ghost Chalice. Sau nu, bă, cred că există două, fiindcă poți să-l iei și din chest, doar că și de la Elite Hunter, nu? Da, citeți Dacă stai 8 4 ore? ore pe server, atunci se spawnează într-un chest random. Eu știam de 8. Te jot? 8 ore? Așa știam, de 8 ore. Nu, bă, e de 4 ore. Și Finstor Dark, după câte ore se spawnează? Cred că 2. Dar, like, poți să faci
Poți să faci Seabit pentru Fist of Darkness. E ca Știu, Elite asta, Hunter-ul. Știi cum e în Marea a treia aici? Așa e și în Marea a Știu, doua știu, cu știu. Fist of Darkness, cum e aici Așa cu am făcut Chalice. eu. 20 de rând, am bătut sea beast în marea a doua și am făcut un singur Fist of Darkness. Unul singur. Am un singur Dark Fragment. 20 de farmat. Deci ne băgăm și noi să fim... mă ajut și pe mine, te rog să fac 10 milioane bounty dacă ești, ajut și pe tine. Da, mă, oricum, dacă joc Tiger, îți dai seama că nimeni mă bate. Dacă ai nevoie, like îl faci tu low și îi dau eu. Știu. Și tu de grație, să zicem. Oricum suntem echipaj și ce naiba, îți zice capitanul. Pentru capitanul? Da, eu îți zice capitanul. Deci capitanul îți zice. Aha. Deci vicecapitan. Haide. Bă, să avem grijă, fiindcă eu astăzi am mai făcut un raid. Am făcut a treia abilitate Awaken. Îi zicem a doua, fiindcă n-am dat Awaken la a doua. Am dat Awaken la a doua abilitate. Bă, și am fost atât de laggy, încercam să-i dau un hit și am fost blocat pentru 5 minute. Nu puteam să mă mișc de parcă nu mai aveam net. Și mi se blocase și abilitatea. Știu că prostul ți stanează. Lasă-mă veniți la boss. Că am cea mai bună strategie la plăti boss-ul. Bă, vină și tu aici jos, că e boss-ul. Și like, mai am 8.000 Deci tot din viață. boss. Stai puțin să-mi iau și un accesoriu de ăsta care îmi dă mai multă viață. Eu am echipat pe Scarf ăsta, cum se cheamă. Unii boss. Scarf? Da. Ăsta îți dă de viziune, mai îți dă la hituri. Nu mai știu ce făcea. Bă, mă duc eu la bot. Asta e că a venit aici jos. Vezi că bossul chiar de damage, nu știu cum să zic. Mai puțin că îi dau aici un fel de combo. Oh, God. M-am buguit spate. Uite, stai aici cu bossul. Bă, deci uite ce abilități mișto, man. Bă, dai tu un telefon tare. Dai tu un telefon cu... Bă, îmi schimb și accesoriul foarte rapid. Schimbă-ți. Gata. Nu l-am apăs cel incorect, l-am apăs din mara întâia. Gata. Băi, am devenit efectiv Jujubotă V. Că știi că el e destul de lucky. Știu. Ăla care te intra pe server, pe astea nu m-a făcut de la cum se cheamă. Deci să-i zic. Ăsta care găsea fructe mitice, cum intra pe server. Intrau meu pe server, fruct mitic. Da, știu. Am văzut video afară. Ți-a furat kilo fraiere. Ei, ok. Și cum e gulul V4? Am putea să te întreb. Apar n-am, eu nu l-am încă. Eu încă nu l-am. Pe cine avea pufulete? Pe cine avea gul V4? Avea pufulete și Dark Angel avea... Da, stai că știi, avea și Vlad Țepeș. Gul V4. Deci eu vreau Angel. Am plecat sus să mă bag cu el sus. Eu m-am dus de la ăștia de afară. Mai sunt doi afară, bă, vin aici că mai sunt doi afară. Acum iată, vin acum. Dacă te trezori pe scări. Că joc Buddha user. Dar știi că mai bine poți să folosești Buddha pentru foarte mult timp până când faci rost de toate astea pro. Tot ce trebuie, știi ce spun? Știu. Like, după aceea poți să schimbi. Ok, stai că mă uit eu acum, că mă duce acolo. 1000 de fragmente. Să vedem ce îmi trebuie. Îmi trebuie 4000, bă. Pe câte raioane ne trebuie? 2? Mai îmi trebuie 2000. Încă 2 raiduri. Nu e așa de mult. Asta a făcut. Știi cum e acum? Hai să luăm acum unul mai ușor. Hai să luăm Care mai? De care? Ca să facem mai rapid și după aceea ia flame. Flame, normal, flame.
Bă, tu câte fragmente ai? Că poți să schimbi dacă e rasa până când îți pică Angel, dacă vrei. Lasă-mă Shark, momentan nu mi-au bătaie, cred că m-am apusit discut. Dar până fac eu V2, V3, V... Că durează. Și zice, V3 cum îl faci? V3 la ce? La Angel. La Angel, păi V3, cred că trebuie să omori un player tot care are rasa de Angel, la fel. Oh. Iar m-am buguit. Așa, am revenit. Bă, n-am reușit să fac raid-ul. Ai, mai plătesc eu unul, știi? Mai dau unul de la mini. Mersi. Mai go fructul ăla, unde e? Fără am o idee. Mai știi goldul ăsta pe care ți l-a dat ție și l-ai dropat? Da. Mântui l-avem în inventar. Nu vrei să-l dăm pe ăsta? Hai să-mi dăm. Dacă pe el așa m-am uitat. Bă, dar vezi că te auzi foarte rău. Nu e băcat, stai să văd ce e. Am aflat problema. Acum cum aud? La fel. Cum e? Securitate. Bă, iau light. Iau light. Stai. Revin. Gata, am revenit, am avut niște probleme. Tehnice. Bă, deci știu cum să numesc acest episod. Știu cum să-l numesc. Dă-i proști, fac right. Nu. Păi nu facem live. Facem episod. Da. Stai partea atent, da? O editezi, Like, stai. oricum durează like o oră. Cred. Orice a făcut o oră. Deci o să-l numesc o oră de lac în Blox Fruits împreună cu Redisul. Ce zici? Da, sună bine, sună bine. Dar dacă țin minte, stai să notezi. Notează, notează. Te descurci? Mai scurt, mă. Am plecat următoarea niște. Fii atent. Am venit cea mai mare idee din videoclip. Faci un videoclip de o oră și ceva. Cu ticlu. Am făcut rost de fructe la Awaken din tot Blox Fruits-ul. Și chiar asta faci. Toate fructele din joc. Am notat, gata. Rumble, faci Awakening, după aceea le clasezi pentru PvP, Grind și C-Event. Dar o să dureze foarte mult să facem pe toate. Vă spun, le facem noi pe zi, după aceea le pești până pe cealaltă, cum se cheamă? Două gai deja de la mine, Phoenix, hai că mănânc eu și farmez 4.000 mesteri. Să știi ce putem să facem? Putem să căutăm pe YouTube toate abilitățile de la fiecare fruct. Dar după aceea care mai farmecul. Știi? Păi, atunci, oricum nu o să se uite cam nimeni, bro. Dar mai știi? Că de obicei asta explodează. Kabum. Blox Fruits are 200.000 de player right now. Da, stai până vine următorul update. Să vezi ce se întâmplă. Adevărat. 1.000.000 de oameni. Dar vin 50 de oameni. Blox Fruits are niște animații atât de tari. Știu. Dar până începe Gravity Fructul ăsta, cum se cheamă. La Gravity, cel mai mult mi-a plăcut Gravity Rework. Nu știu cum e Gravity Rework. Nu știi cum e Gravity? L-am folosit pe contul vechi să văd cum sunt abilitățile noi și bă, era OP. Mamă, ce ankle break i-am dat la NPC-ul ăla. Shit. Știi ce am văzut acolo la Haunted Castle? Cu light alea, NPC-urile de acolo nu-mi dau damage. Da, știu că e Logia, doar că asta nu se întâmplă doar în Marea Întâia. Ia da. Să că mergem în partea opusă. Aici.
știu. Ai zis că am costat? Cine Stai că vorbește? nu știu aminte. Te descurci? Ce? Te descurci? E cu Discord. Cu Vlad. Ce pleci? Așa. Cu Ce cine vorbeam? vorbeai? Cu sora mea. Ah, ok. Mori. De mi-ai zis de mine? De-ai zis Vlad? Nu știu, nu știu. Vlad. Ce? Nu așa te-ai pus canalul YouTube, Vlad, nu așa cheamă joc. Nu prea am înțeles ce Vlad. ai zis. Nu așa te cheamă în joc. Apoi, Bara? așa te cheamă și pe YouTube, așa te cheamă și pe Instagram, te Pe cred. Roblox am rămas cu numele de când aveam 30 de abonați. Ah, Mi-a fost lene să schimb. bun. Asta e ultima? Da. 8 minute, băi, că e ok. Bă, dar vezi că după aceea mai am nevoie de un ride ca să pot să fac awakening la 3 abilitate. Nu e nicio problemă asta. Nu! Era să mor, Doamne ferească-mă. Nu știu la de Mamă, ce OP-us. Bă, dar unde-i boss-ul? A, e afară. Am A, e primit afară, disconnect. la zăpadă. Am primit disconnect. Ai primit disconnect? Da. No way. Bro, să-mi iau 1.000.000 de bani. 1.000.000 de ani să bat boss-ul ăsta. Și mai vin și A, cât NPC-urile are? astea. Mor. Trecut prin perete, what? Ce? Ui! Poți să mi bagă așa. Bun, guys, acesta a fost episodul. Nu uitați să dați un buton de like și uitați-vă cum mor.